Salutări, dragii mei! Suntem conștienți că așteptați cu nerăbdare să aflați ce se va întâmpla în continuare în emisiunea matrimonială Casa Iubirii, așa că am revenit cu noutăți proaspete. În curând, o nouă concurentă va intra în Casa Iubirii, iar noi suntem foarte încântați să vă dezvăluim cine este această tânără și pentru cine a intrat. Înainte de a vă face dezvăluirea, vă invităm să apreciați clipul nostru și să vă abonați pentru a fi la curent cu toate noutățile din emisiune. Așadar, vă anunțăm cu mare bucurie că în aproximativ o săptămână Larisa va intra în Casa Iubirii ca și concurentă. Larisa a primit o nouă șansă din partea producției, deoarece și-a dorit să intre în competiție pentru Anthony. Vestea a fost una surprinzătoare pentru toți concurenții, iar Vlada a fost cea mai afectată de această decizie. În continuare, vă vom dezvălui cum a reacționat Vlada la această veste. Fiind într-un cuplu cu Anthony, Vlada nu a fost deloc încântată de faptul că Larisa revine în competiție, mai ales că intențiile acesteia se îndreaptă spre Anthony. Larisa a fost cea care l-a acuzat în trecut pe Anthony că nu a fost destul pentru ea și că are nevoie de timp pentru a lua o decizie. Imediat după ce a fost eliminată, tot Larisa a declarat că Anthony nu a inspirat încrederea de care avea nevoie pentru a lua o decizie și a începe o cunoaștere cu acesta. Vlada a fost foarte afectată de aceste dezvăluiri. În timpul filmărilor, aceasta a avut un atac de panică din cauza veștilor primite. Vă invităm să vă abonați la canalul nostru pentru a fi la curent cu toate noutățile din emisiune. Vă mulțumim pentru că sunteți alături de noi și vă invităm să lăsați un like clipului Secretele Iubirii. Mulțumim!